Mihai Pastian, anumesc, sunt un vechi prieten al lui Andrei, pe care vreau să-l felicit pentru cărțile lui și pentru discursul remarcabil din seara asta. Înainte de a-i formula două întrebări, aș vrea doar un lucru să adaug la ceea ce a spus părintele. Eu sunt ghid de turist de mulți ani, știi, Andrei, lucrez cu mulți turiști străini și în vara asta, mai mulți turiști, și francezi, și spanioli, vă întrebau, te rog frumos să explici și nouă puțin, totuși, care e problema cu religia voastră ortodoxă? Ce legătură este între religia voastră ortodoxă și noi creștini? Deci eu când am auzit asta, m-am albit la față. Erau oameni cu oarecare cultură. Adică, scuzați-mă că vă explic, dar noi ortodoxi suntem tot creștini. Dumneavoastră sunteți creștini catolici, noi suntem creștini. A, da? Da, că am văzut că aveți cam aceiași sfinți, că... Deci, nu știu dacă era vorba de ignoranță, dacă era vorba de rea voință, dar pericolul era foarte mare. Pentru că noi ortodoxi, așa cum spunea și părintele, suntem considerați ca niște paria, ca în afara societății. Și nu este așa. Ei toți pleacă cu o idee deosebită despre România, despre, chiar și despre religia noastră, vizitează mănăstiri. Sunt impresionați de multe ori când sunt primiți de măicuțe pe la mănăstire, de călugă la celor de mănăstiri, de faptul că eu le explic că, practic, între noi, creștini ortodoxi și creștini catolici, diferențele nu sunt atât de mari și că și o mișcare creștină care ar trebui, în final, să aibă ca același rezultat de iubirea lui Dumnezeu și de găsirea Domnului spre Dumnezeu cu iubire. Și acum vin la întrebările pe care vreau să-i le pun lui Andrei. În primul rând, eu personal consider că în România nu va avea succes această mișcare, deși, cum spunea părintele, pericolul este foarte mare. Eu cred în bunul simț tradițional, să zic așa, neaș al românului, care înainte de toate are totuși o, cum să spun eu, o rădăcină creștină mai puternică decât alte neamuri. Eu cred în asta, e părerea mea personală. Întrebarea mea este, dacă Andrei crede că în România se va reuși să aibă efecte devastatoare pe care le are în America această mișcare, și nu numai în America, vine puternic spre Europa de Vest, e adevărat și pe fondul în care bisericile occidentale, ca să le numesc așa, considerându-ne pe noi creștini ortodoxi în partea de răsărit, puțin protejați prin biserica pe care slujitorii avem aici, mult mai puternică din punct de vedere spiritual față de cele occidentale, axate mai mult pe partea materială. Deci, dacă el crede că România va avea succes această mișcare, personal cred că nu. Și a doua întrebare, poate mai grea, despre Rusia. Cum este văzută această mișcare în Rusia, o țară creștin-ortodoxă ca și noi, o țară de unde provine termenul de corectitudine politică, unde este un dictator, să zicem așa, dacă are informații despre chestia asta. Mulțumesc! Mulțumesc pentru întrebare. Am să încep cu a doua întrebare, pentru că și este un lucru extrem de grav. Chiar pe pagina mea de Facebook, când am anunțat această conferință, a apărut un comentariu al cuiva care m-a acuzat că sunt putinist, dukinist, știți de Alexander Dukin, și, mă rog, filorus, filoputin. Deci este o acuzație extrem de răspândită, foarte violentă și este într-adevăr foarte grav, egoism major, pentru că dacă adevărul este cel cu majusculă, cel care este adevărul lucrurilor, și eu îl susțin, și noi susținem acest adevăr, cum spunea și părintele, și dacă se întâmplă ca și la Moscova să fie afirmat același adevăr, asta nu înseamnă că eu sunt pro-Putin. Pentru că și el, să spunem, nu știu dacă e demagogic sau nu, susține același lucru. Adevărul este adevăr. Dacă eu îl susțin, îl susțin pentru că eu cred în el, nu pentru că mă iau după Moscova. Dar acuzația este foarte gravă, foarte des auzită și greu de combătut. Pentru că, într-adevăr, fiind un spațiu ortodox, Rusia nu acceptă această orientare. Dar dacă noi nu acceptăm, nu acceptăm nu pentru că am fi agenții Moscovei. Ceea ce este pe cât de adevărat, pe atât de dezafirmat, să spunem.
Eu, ca român, sigur, doar în primul rând ce se întâmplă la noi. Și nu ne-au venit lucruri foarte bune din partea URSS-ului, din acea zonă, așadar n-am de ce să fiu neapărat un fan. Nu sunt deloc un fan al Putin sau... Dar dacă susțin aceste lucruri din credință creștină, din sistemul de valori creștin, tot ceea ce destructurează nouă gândirea și acțiunea, o facem pentru că așa suntem și așa credem, nu pentru că ne luăm după ei și suntem agenților sau pe lista lui Putin. Cât privește prima întrebare, dacă nu va reuși la acest asalt, acest atac ideologic, nu va reuși într-adevăr din cauza că biserica este încă puternică și din cauza că ne opunem și rezistăm la acești virus și dezvoltăm anticorpi și ceea ce se întâmplă acum aici, și mulțumesc parohiei Sfintei Biserici, Bisericii Silvestru pentru gălbirea acestui ciclu de întâlniri, pentru că iată și acest lucru, ceea ce facem acum aici, este un mod de a rezista și de a dezvolta anticorpi împotriva acestui virus. Deci dacă nu va reuși și sper să nu reușească, va fi la limită, va fi la un stat, deci va fi o victorie, dacă o vom avea, va fi la limită. Și o vom avea numai dacă, într-adevăr, conștientizăm noi toți care suntem acum aici și mărturisim, dăm mărturie de acest adevăr. Deci, iată, referendumul a căzut. Așadar, puteam să avem acolo triumf și nu l-am avut. Așadar, la noi lucrurile sunt la limită, sunt foarte puține țări în Uniunea Europeană care nu au legiferat până acum căsătoria homosexuală. Deci nu sunt multe țări. Presiunea este extrem de mare, este enormă și nu știu cât vom putea rezista. Dar grecii? Grecii, iată, e un exemplu foarte bun, într-adevăr. Deci au fost forțați economic. Grecia a fost supusă de presiuni economice. Profesorul Teanu de la Academia de Studii Economice poate să multe detalii, presiunea economică la forma care a fost supusă Grecia, financiară și într-o criză, într-un moment de criză financiară gravă, a fost trasă în ușa. Deci, nu e atât de imposibil. Bunul simț românesc să nu subapreciem totuși puterea acestor instituții, acestui val instituțional, acestor mecanisme coercitive și, cum spunea părintele, generațiile acestea de 14-15 ani, sunt deja virusate, sunt formatate în acest fel și nu știu ce va fi mai târziu așa. Eu mențin optimismul, deci dacă avem un sistem de învățământ catastrofal sau catastrofic, sau cum vreți să-i spuneți, biserica are rolul să atragă tineri. Cunosc foarte multe biserici și sunt convins că și aici părintele face programe pentru tine, în care tinerii se întoarcă la valorile tradiționale, la cultură, la lectură, la istorie, la geografie. E adevărat, și eu lucrez cu elevi, sunt mulți foarte, să zic așa, sărăcuți, nu cu Duhul, ci cu cunoștințele, pentru că școala la ora actuală este foarte slabă. Noi, în perioada comunistă, am beneficiat de studii serioase, chiar dacă, mă rog, nu avem nicio legătură cu ideologia. Era o cultură care se făcea în alți termeni. Dar biserica, cred că și aici poate să intervine și va interveni, să atragă pe tine la valorile tradiționale. Eu cunosc mult cu tine de mulțimți care vor să facă altceva decât chestia asta de libertinaj, de libertinism, de acceptarea noi noului curent. Nu știu cum să judec lucrurile, dar și cum vor merge. Nu este al meu, a ști timpul și a nimănui dintre oameni. De exemplu, în această seară pot să spun că tineretul este foarte reprezentat. Dar pe o zonă de vârstă
care este limita lui. Sau dacă vrem doar să spunem așa cum e un cuvânt, tineri de toate vârstele. Adică este vorba despre tineretul, de tinerețea sufletească. Nu am dezvoltat, dar o să iau ceea ce a spus dumneavoastră ca un fel de îndemn să începem o discuție cu tinerii pe tema aceasta. Noi am făcut niște acțiuni, dar acum cred că dacă m-aș duce, m-aș trezi la închisoare. Acum vreo 7 ani mergeam prin licee și licee mari și am vorbit despre Valeriu Gafencu. Vă dați seama că astăzi, dacă aș mai vorbi despre Valeriu Gafencu, probabil că nu m-ar da afară de la ușă înainte să am cui vorbi. În paranteza foarte lungă pe care am început-o și n-am închis-o, când am vorbit despre ortodoxie, catolicism și protestantism, mă refeream la un lucru fundamental. Am spus că nădejdea mea stă în faptul că sunt creștin și creștin ortodox. Și de aici trebuia să închid paranteza pe care am deschis-o. Nădejdea mea se află în adâncul fiecărui om. Adâncul fiecărui om găzduiește chipul lui Dumnezeu. Glasul conștiinței. Am întâlnit deja în scurta mea lucrare preoțească. Am întâlnit deja oameni despre care se putea spune că nu au nicio șansă. Care erau atât de chinuiți de patimile lor, încât oricine i-ar fi văzut sau ar fi vorbit cu ei, i-ar fi considerat pierduți. Dar am văzut minunea lui Dumnezeu lucrând în inima lor pentru un cuvânt. Pentru un moment în care ei, din adâncul acelei tulburări, au cerut ajutor. Sau s-au gândit că oare Dumnezeu n-ar avea ceva să-mi spună totuși. Adică o clipă parcă au plecat urechea, au întors urechea către Dumnezeu. Pentru acea clipă în care au întors urechea, Dumnezeu le-a dăruit mântuire. Și s-au întors. Adică noi trebuie să știm, dacă toți suntem în biserică, noi nu suntem aici la o șezătoare culturală. Suntem în biserică. Dacă suntem în biserică, suntem ca aflând. Am lăsat să intrăm până în Naos. În mod normal, dacă aveam o catedrală, făceam o întâlnire în pridvor. Acest loc de întâlnire, acesta era în pridvorul bisericii. Dar să socotim că suntem în pronaos, până aici ar fi, să zicem. Nu mai opri. Deci eu cred că oricât s-ar poate diavolul să atragă lumea în capcana lui, tot el o să fie cel înfrânt. Pentru că ați spus despre triada malefică și așa mai departe. Nu putem vedea pe altcineva în spate decât pe diavol, care încearcă să ia, să fure cât mai multe suflete și să le chinuiască cât poate de mult. Dar dincolo de această încercare a lui, care este îngăduită de Dumnezeu pentru că nici noi nu facem ce trebuie, adică nu punem rânduiala sfințeniei în viața noastră, cred că totuși Dumnezeu va avea ultimul cuvânt, adică sunt sigur că Dumnezeu va avea ultimul cuvânt și mulți dintre cei care par astăzi pierduți vor învia. După conștiințe, în slujirea cu iubirea Domnului, viziunea Părintelui Constantin Galeriu era format nu numai din cei care vorbesc aici, ci și din cei din sală, unde erau invitați mulți intelectuali
îi numea conștiință și de aceea aș dori să, de exemplu, este aici domnul doctor, dacă mai este aici domnul doctor Sincea Popa, sau dacă este domnul Paul Bițiu, care este coautor în acest volum, are un text, și alți, alți invitați care sunt acum aici în biserică. Și toți sunt, pentru că în viziunea părintelui, toți cei care sunt credincioși în biserică, intelectuali și dau mărturie, sunt conștiință. De aceea și domnul profesor Costea vrea să spună ceva și i-aș invita și pe ceilalți să spună câteva cuvinte. S-a evocat și invocat cazul Greciei. Faptele istorice stau în felul următor, din punct de vedere economic, într-adevăr, a fost o mișcare deliberată, instrumentată de la nivelul Băncii Centrale Europene, care e banca emitentă a Uniunii Europene, astfel încât Grecia să primească bani nelimitați, la dobânzi foarte mici, în scopul îndatorării acestei țări. Dar mobilurile urmărite au fost cu predilecție tot economice, nu spirituale. Și căderea spirituală care a avut loc, sau care a fost evidențiată în mod particular în acei ani, nu are cauză acest lucru. Dovadă este chiar declarația Sinodului Bisericii Ortodoxe a Greciei din anul 2010, care spunea la vremea respectivă, în plină criză economică, că această criză economică are drept rădăcină criza spirituală a poporului grec. Deci, pe o criză spirituală s-au putut manifesta atât de virulent efectele economice și probabil că efectele acestea economice au amplificat forma de manifestare în, zile, în viața de zi cu zi a crizei spirituale. Dar ea era deja acolo. Și apropo de forma indicată din noastră, sunt mult mai sceptic în ceea ce îmi privește pe noi, pentru că rezultatul referendumului ne arată că la rândul nostru este foarte posibil să ne aflăm într-o astfel de criză spirituală, având în vedere masa dominantă a populației. Și acea puritate de care, la care vă refereați, nu mai sunt convins că este specifică omului de rând, românului de rând din zilele noastre. Sigur că Părintele are dreptate, trebuie să fim optimiști, pentru că Mântuitorul a spus, îndrăziți, am învins lumea, cu aproximație, zic. Am biruit lumea, i-am biruit lumea. Deci noi putem fi, cum spuneați într-o predică recentă, biruitor, prin biruința lui Hristos. Și în ultimă instanță, biruința la Fiul lui Hristos. Și vom fi biruitor alături de El, dacă îl primim pe Hristos în noi. Deci, din punctul de vedere, nu sunt îngrijorat. Dar gândindu-ne în termenii vieții de zi cu zi, ai lumii în care trăim, inclusiv în neamul nostru, lucrurile nu cred că stau atât de asigurător. Și temerea mea este că, tot așa, părere la purtător, că efectele propagandei pro-marxism cultural își arată deja și își vor arăta amplificat în continuare formele de manifestare. Acuitatea lor și ar trebui să fim pregătiți pentru așa ceva. Și probabil că întâlnirile noastre vor putea, cel puțin în principiu, să ne ajute să fim mai bine pregătiți ca să dăm față cu asemenea cu această realitate. Am să-i pun o întrebare lui Andrei, pornind de la modul în care am înțeles eu pledoaria autorilor în această carte. Și anume am înțeles așa că scopul final al acestui marxism cultural, ca nouă ideologie, nu o nouă ideologie, nouă ideologie, de fapt, este acela de a perverti chipul uman. Adică exact chipul dăruit la creație nouă de Dumnezeu, creat după chipul și vederea asemănării cu Dumnezeu. Acest chip este vizat a fi pervertit. Și sunt câteva acțiuni, câțiva pași care se fac la ora actuală în lume. Și sunt și la noi prezenți. Bunoară, genul devine fluid. Mai arăta, genul devine fluid. Adică distinția între sexe nu mai este un dat natural. Și ideologia este încă din anii
anii jumătății, sumătății secolului trecut, nu mai este dat natural, ci un construct sociocultural de cutremuri. Și instrumentează acest lucru. Apoi, această societate consumeristă, care este de fapt un hedonism nelimitat, adoptat ca lege universală, în mod de a exista hedonism, adică trăiesc pentru plăcere. Deviza este, trăiește clipa și urmează spofta. Trăiește clipa înseamnă viața este scurtă și sensul, trebuie să mă bucur de această viață scurtă și cum mă pot bucura de această viață scurtă, urmând în poftă, poftă. Sensul existenței mele este să fac poftă. Sunt cu atât mai realizat din punct de vedere uman, cu cât îmi pot să atrage mai multe poftă. Deci ghidul meu în viață este poftă. De asemenea, se vizează dezagregarea sinelui. Iar omul să devină ca un fel de trăiri și experiențe în flux. Își pierde identitatea consistenta și identitatea propriei persoane. Suntem un flux de trăiri ce trec prin fel de fel de stări. Unele neidentifice cu altele, adică nu mă pot identifica în trăirile mele anterioare. Trăiri noi, adăugate, urmate de alte trăiri, care dau un flux fără niciun sens identitar. Și mai grav, patimile aleg pentru mine. Adică alegerile omului sunt făcute de către cel rău. Patimile aleg pentru mine. Hedonismul acesta este, de fapt, un cult al patimilor. Și atunci, dacă creștinismul ne cheamă să ne despătimim, să ne curățăm inima și sufletul de patime, de patim, marxismul cultural ne cheamă exact în partea opusă. Patimile sunt, de fapt, virtuțile. Patimile trebuie cultivate. Urmează plăcerea, pofta, patima. Așa te identifici, așa îți găsești identitatea ta, urmându-ți patimile. Și atunci patimile are pentru noi, ne instrumentează, suntem robul patimilor, poate cuvinte robul celui rău. Și atunci întrebarea aceasta este, nu cumva, înțelegând în acești termeni, suntem justificați ca alarmă duhovnicească. Să considerăm că această ideologie care are în spate instrumentul politic și financiar al lumii de astăzi, ocult, că această ideologie este de fapt o pregătire a noastră pentru venirea Antichristului. Adică propovăitorii ei sunt de fapt înainte mărgătorii Antichristului. Că dacă stau așa lucrurile, deci dau părerea ta aici și poate eventual și a celorlalți. Dacă nu, cumva ceea ce spun este ieșit din zona bunului simț. Dar eu așa înțeleg. Și dacă așa stau lucrurile, înseamnă că, așa cum spun și părinții duhovnicești ai vremii noastre, trebuie să fim conștienți, o trezvie, cum spunea părintele, o trezvie printr-o mânie bună, care să aibă la bază pocăința, întoarcerea spre noi înșine, spre propriile noastre greșeli, patim și modul în care ne lăsăm sau nu furați de cântecul de sirenă al hedonismului, astfel încât să fim pregătiți pentru apropierea de această venire a Antichristului. Poate unii dintre noi, cum sunt eu, spre exemplu, nu să mai apucăm așa ceva. Dar generațiile următoare probabil că vor apuca așa ceva. Adică venirea Antichristului în lume. Și cred că asta ar fi modalitatea prin care creștinul ortodox să fie pregătit și sub acest aspect pentru vremurile de sfârșit. Deci, întrebarea care ți-o pun, o reiau, este dacă crezi că este rezonabil să gândim în acești termeni. Eu sunt tentat să cred că așa trebuie să gândim, nu în sens panicar, ci din motivă că alertă duhovnicească. Deci un motiv în plus pentru trezvie și pentru o adunare în noi înșine, împreună în biserică, dar noi înșine, ca să dăm față cu ispita asupra patimilor noastre. Mulțumesc pentru întrebare.
Acum vă întreb, credeți că o lume care este o Sodoma, cu tot ce a însemnat din Vechiul Testament, societatea din Sodoma, din Gomora, deci nu vorbim numai de sodomie în sens strict, dar tot ce înseamnă promiscuitate și tot ce înseamnă imoralitate, o lume care este transformată în Sodoma, la nivel planetar, și acesta este scopul în ultima instanță, bineînțeles că e o lume pregătită pentru privirea lui Antichrist. Este aproape o axiomă, este evident. O lume care devine la nivel planetar, o societate, o lume întreagă care devine Sodoma, evident că va primi cu brațele deschise. Este de la sine înțeles, pentru că el va veni și le va da exact ceea ce ei doresc. Plăceri nelimitate, alegeri guvernate de patin, satisfacerea tuturor acestor patin liber și fără opreliști, este exact ceea ce o asemenea lume va dori și va veni într-ale sale, cum s-ar spune. Sigur că acesta este scopul final. De altfel, vrăjmașul din totdeauna a dorit căderea neamului omenesc. Încă de la Adam și Eva, acesta a fost scopul lui. Stricarea și căderea neamului omenesc prin neascultare și prin cădere din ascultarea de porunca divină. Deci este evident că ceea ce se schimbă e doar metoda. Ceea ce vedem acum este doar modul concret în care se lucrează în acest sens. Tehnicile, metodele, modalitățile practice, politice, economice, manipulare, mass media, sociologice și mai departe, acestea sunt schimbate sau noi, tehnologiile. Nu se schimbă scopul. Scopul este același de la început, de la începutul omenirii. Vrăjmașul a dorit acest lucru și nu s-a schimbat. Ceea ce este acum nou este doar altă scară de masă la care se poate lucra prin tehnologiile moderne și prin aceste ideologii de masă. Atât este nou. Scopul, într-adevăr, acesta este. Ca Anticristul să vină într-ale sale. Și aș mai adăuga un singur lucru și după aceea poate dă cuvântul și domnului Chițiu, domnului doctor Popa, dar aș adăuga doar că acest tip de atitudine, sigur că avem încredere că suntem ortodoxi, dar Imperiul Bizantin, care nu se numea Imperiul Bizantin, se numea Imperiul Roman, era un imperiu ortodox și totuși a căzut. Deci, sigur că în ultima instanță avem nădejde. Dar să nu uităm că Imperiul Bizantin a căzut, secolul XV, pentru că nu mai erau cinci drepți în acel imperiu. Așa a mărturisit, nu? Fata de Mahomet. Deci, nu mai erau cinci și de aceea a căzut în Constantinopol. Așadar, trebuie să veghem noi înșine și să fim conștienți că nu suntem automat salvați, automat mântuiți, automat vom triumfa doar pentru că avem biserica și avem ortodoxia. Și Bizanțul a avut ortodoxia și totuși, din păcate, a căzut. Și deci trebuie să fim, să avem trezire. Duc eu. Vă rog, chinez pe toată lătă. Dacă, bună seara, Paul Mițiu, numele meu, am și-o un capitol așa. Întrebarea, așa cum au vers lucrurile până acum, ceea ce mă gândeam, și notasem câteva notițe mi-am luat, coincide și cu întrebările sau cu, și cu dezbaterile care se fac, s-au făcut aici, cu ceea ce a spus Părintele și cu răspunsurile celelalte trecere de domnului Costea Munteanu. Personal, cred următorul lucru, că suntem dincolo de ceasul 12. Că lucrurile la nivel
comunitară nu mai pot fi date înapoi decât prin întâmplări care, într-adevăr, să zicem, țin la un moment dat de manifestare planetară în Dumnezeu și o catastrofă foarte mare, care vor veni din factori combinați, crize economice, războaie, războaie interne în state și în continente, regiuni, războaie poate și în intercontinentale, crize, foamete, distrugeri, pierderi de vieți umanești. Asta este, de fapt, singura formulă în care cu ceea ce ne confruntăm noi astăzi mai poate fi oprit printr-o un scurt circuit istoric. Și ceea ce avem ca certitudine este că la nivel personal fiecare putem să învingem. E de aceea e nevoie de foarte multă luciditate a ne lăsa mângâiați, legănați de speranțe care până la urmă țin tot de lovesc, îi punem lui Dumnezeu de multe ori în cârcă și caracteristici ale noastre. Am avut și zile acestea tot felul de discuții de această temă. E vorba de o înțelegere ușor greșită, că Dumnezeu e ca un, e văzut așa ca un mare administrator care poate să vină oricând să repare ceva. Nu va veni să repare, pentru că avem liberul arbitru. Și nu văd atât, dar vreau să intru într-o discuție teologică care nu sunt neapărat foarte bine pregătit aici, cu părintele. Dar asta este, trebuie să vin. Suntem în război. Suntem în război, trebuie să înțelegem lucrul ăsta. Suntem în război de la Adam și Eva, bineînțeles. De atunci a pornit vrăjirea lumii. Atunci diavolul a făcut prima magie. I-a convins pe primii oameni că sunt asemenea lui Dumnezeu. Cum i-a convins? Uite, o magie. A zis, uite, eu pot să zice, păi nu că ne-a spus Dumnezeu că dacă mă că murim. Nu știu, uite, că eu pot să mă și nu mor. Și am zis, da, pe ori, păi putem și de atunci. Și am să vă mai aduc aminte de un al doilea, să zicem, pasaj, al doilea moment, un moment biblic, anume izgonirea negustorilor din templu. Singurul moment în care Iisus s-a arătat nu numai mânios, a fost și pedepsitor, a fost chiar violent, a dărâmat, a stricat, a bătut, i-a dat afară. Deci să ne gândim la aceste două momente. Care este caracteristica acestor timpuri pe care le trăim noi? Păi este primul că noi credem noi. Și noi. Chiar și noi. Credem că suntem asemenea lui Dumnezeu, egalii lui, și că suntem chiar mulți, nici mai avem nevoie de El. Deci, practic, cum s-a tras. Iar al doilea, trăim o perioadă istorică fără seamă. Fără seamă. Anume, cine conduce în acest moment lumea? Și am să fac. Cine? Au fost aristocrații, teocrații, diverse formule de regiuni. Epocile omenirii au fost chiar autoreferențiale sau ulterior denumite, funcție de diverse lucruri care erau legate de oameni. Comuna primitivă, epoca fiului, deci legate, de exemplu, de niște îndelemniciri, de lucruri materiale cu care lucrau, epoca bronz, fier, piatră, am luat două cuvânturi diverse. Epoca slavagistă, deci niște relații sociale. Epoca feudală, iarăși, spunem asta, știm despre ce, putem să descriem, deci feudali, iobași, oameni liberi, deci putem. În ce epoca trăim noi? În ce lume? Capitalist. Păi despre capitalist în ce? E vorba despre capital. Capitalul are vreo sușire umană? Are sentimente? Are poate, el nu are.
cel din spate, are ură. Deci noi trăim în cărerea capitalistă, nu mai suntem. Noi nu mai suntem oameni. Suntem liberali, suntem socialiști, suntem conservatori, suntem atât. Deci, practic, trăim într-o societate și într-o legare non-umană, ba chiar, după cum se dovedește, anti-umană. Cine conduce lumea astăzi? Cei pe care Iisus i-a dat afară, din templu. Mă conduc bine mesite deja de vreo 200 de ani. Așa, negustori, banul, cine? Mamă, deci, practic, gândiți și atunci, dacă știm acest lucru, deci am un tsunami. Noi, practic, peste noi vine un tsunami. Este un tsunami de 10 km, 200 de km. Având în calcul puterea lor umană, puterea lor lumească, materială. În principiu, dacă ceva nu se întâmplă grav, România este netezită în 10 ani. Generațiile care vin, după cum s-a spus, câștigăm unul, pierdem 100 sau 1000. Asta e situația. Trebuie să fim curajul, curajul, vitejia, nu sunt ale inconștienților. Sunt ale cel care este cu ochii deschiși, luciditate maximă, crudă, trebuie să avem, să înțelegem ceea ce se întâmplă cu noi, pentru că dacă nu ne ducem până în fundul gropii, până în ea, țineți, așa cum am zis, mi-am adus aminte și de țineți mintea în ea și nu deznădăjdui, iadul e pe pământ, iadul trăim, dar nu trebuie să deznădăjduim, într-adevăr, pentru că fiecare, avem cu mucenicii, fiecare, avem acum ocazia să dăm, vom avea ocazia să dăm mărturie. Așa că din ceea ce privește lucrurile acestea despre care a vorbit Andrei și care se întâmplă de fapt încă 100 și ceva de ani înainte de școala de la Frankfurt și de Gramsci și de Lukács, pentru că prima revoluție sexuală și primul război împotriva deschis pe față, prin genocid, au fost împotriva familiei, credinței, au fost la Revoluția franceză. Și prima revoluție sexuală a fost un moment de exaltare sexuală extraordinar. În 1797 au apărut două cărți, una în Anglia, de la doi autori care nu știau un dat, a lui Barion, în Franța și al lui John Robinson în Anglia. John Robinson în Anglia fiind un personaj de înaltă ținută științifică, fost mason. Și ambele cărți denunțau mașinațiunile și construcția din jurul Revoluției franceze și din Revoluția franceză. Masoneria în sine care fusese ocupată, parazitată de luminiști, de iubitorii noi ordini mondiale. Deci care și care au spus acel lucru. Cartea englezului, el era om de știință, era secretarul societății regale din Edinburgh, deci nu era un colportor de teorie ale conspirației. Se numește Proof of Conspiracy, deci dovezi ale conspirației împotriva tuturor religiilor, statelor și se vorbește de familie despre toate celelalte. Socialiștii utopici au făcut să de familia praf și femeia și dezvăluirea la femeia în sensul că trebuie eliberată de sub stăpânirea bărbatului. Femeia, Engels vorbea despre faptul că femeia, bărbatul este un asupritor și că, de fapt, femeia și copiii sunt bunurile lui. Deci lucrurile au vechime în manifestarea lor fățișe, violentă, agresivă, nu în cea care a existat tot timpul într-un fel sau altul subterană, în societate, manifestarea pe paganism. Deci asta este. Am trecut din lumea diavolului,
a vrăjit lumea, a venit Iisus, a desvrăjit-o, o egloată, diavolul acum o vrăjește, dacă uite și când ori și asta, este întrebat. Și noi mă gândeam, la practic, cum poate diavolul să aibă cea mai dulce victorie asupra lui Dumnezeu? Crede el că poate să aibă. Păi ce face el? Ce face el? Destructurează și recrează. El practic recrează. El imită pe Dumnezeu. El acum, tot timpul a făcut chestia asta, dar vorbim acum, nu poate mai. El recrează lumea. O recrează exact pe dos. O recrează asta face. Și mă gândeam de curând, și cu asta chiar am să închei pentru că sunt multe altă de spus, dar mă gândeam de curând, că dincolo de această victorie pe care el încearcă să o aibă prin distrugerea lumii după creată de a omului, de fapt a lumii, a omului creat de Dumnezeu, deci pe care îl distruge și recrează, în care încearcă să scoată și dacă nu poate să acopere cu multe tone de beton chipul lui Dumnezeu, astfel încât să nu mai conștiința omului să nu mai aibă nicio legătură cu el. Deci, dincolo de aceasta, de aceste rele, cred că cea mai dulce victorie pe care el ar fi să facă pe Dumnezeu să-și distrugă singur lumea. Cred că asta este cumva dorința lui. Ascuns așa, dorința mai are. Asta ar fi. N-am întrebat pentru Andrei, știm și eu destul de, știm foarte și de toate lucrurile astea. Mulțumesc că și mă iertați dacă am fost ușor cam dezmembrat și confuz. E un domeniu despre care scriu mult și eu și vorbesc și e mult de spus. Ați spus foarte corect, domnul Pițiu, și domnul Costa, dar la fel de corect. N-am mai intrat acum în întreaga istorie. Sigur că Revoluția franceză este un antecedent important în acest moment, sigur că socialiștii utopici, sigur că aceste lucruri sunt absolut corecte și putem merge și mai nou, mai mult. Bineînțeles. Și așa mai departe. Domnul doctor Popa? Vreau puțin să puntez ceva. Mulțumesc pentru intervenție. Să încep cu sfârșitul care a fost exploziv. Cred că diavolul vrea să facă tot felul de față lui Dumnezeu. Dar noi așa, știm că nu Dumnezeu va distruge lumea, ci că Dumnezeu va face un cer nou și un pământ nou. Adică va face să învieze ceea ce diavolul va face ce nu știu. Vreau, sunt sigur, cred că o să dureze puțin mai mult și intervenția asta mai tras. Mai întâi, evident, lupi răpitori sunt peste toți, iar noi trebuie să fim atenți. Deci aici, când ați spus că trebuie să fim foarte conștienți pentru a avea curaj, la asta cred că aici e un termen de la Sfântul Apostol Pavel, să avem grijă că lupii răpitori sunt peste tot, deghizați noi. Iar apoi, când ați spus despre faptul că valul acesta al ideologiei neomarxiste, sau să zicem valul efortului diavolului de a crea o lume după chipul și asemănarea lui este mare, dacă el s-ar putea să se termine să se sopeze doar prin războaie sau cataclisme, aici e cuvântul Scripturii care e foarte clar. Veți auzi că sunt, vor fi războaie, că vor fi cutremure, că vor așa, dar nu atunci va fi sfârșitul, nu atunci.
Dar vor fi și acestea. Și când vor fi și acestea, trebuie să știm că se apropie sfârșitul, că sunt semne ale sfârșitului. Ca să răspund puțin și domnului profesor Costea, mi-aduc aminte când părintele spunea, dacă ar veni Apocalipsa, sunt sigur că știu, dacă ar veni Apocalipsa în timpul vieții noastre, sunt sigur că am ști. Așa a spus o dată, părinte. Sunt sigur că am ști că vine Apocalipsa, se referea la el. Adică că am primit de la Dumnezeu, am avea această trăire interioară despre ea. Nu știu dacă vine sau nu vine. Câteodată simt că vine, câteodată simt că nu vine. Dar de fiecare dată când aș vrea să vorbesc despre faptul că vine, mă gândesc că oamenii mă consideră patetic dacă vorbesc despre asta, așa că nu vorbesc despre asta, ci vorbesc despre sfârșitul fiecăruia dintre noi. Care poate să fie la ieșirea din biserică. Adică problema principală pe care o avem noi este ca acum să punem început pocăinței. Acum. Acum. Nu când mergem acasă. Acum. Cred că ar trebui să continuăm cu miezonoptul, cu o priveghere, ca să fie lucrurile foarte... și poate că la un moment dat n-ar fi rău ca aceste întâlniri să fie continuate cu o priveghere de toată noaptea. Pentru că dacă tot am vorbit despre adevăr, să-L lăudăm pe Domnul. Și doar un lucru aș vrea să vă întreb, să întreb pe Andrei sau pe cei care s-au ocupat mai așa. Când a apărut curcubeul ca standard al acestei mișcări? Dacă aveți idee. Eu nu am. Nu știu exact. E vorba de acest multiculturalism, acest multicultic, acest pluralism pe care îl simbolizează așa. Nu știu exact de câte zile. Deci, prima dată pentru că am venit la ele, doamnă să vede tot. Prima dată când am văzut ceva de genul ăsta, de fapt, prin copilăria mea, când am văzut că au avut niște haine o șapte de la o firmă United Colors of Benetton. Cred că, mă rog. Dar dumneavoastră ați citit legământul lui Dumnezeu cu noi? Da, sunt sigur că știu, dar dacă l-ați citit, că e un amănunt mic de tot, foarte, extrem de important. Ca să vedeți cum își bate diavolul joc de cei care îl iau în serios. Adică când îl iei pe diavolul în serios, el râde cu picioarele în sus. Înțelegeți? Adică se uită la tine cât ești de prost. Și zice așa, legământul lui Dumnezeu cu noi. Iată, eu închei legământul meu cu voi, cu urmașii voștri și cu tot sufletul viu care este cu voi. Cu păsările, cu animalele și cu toate fiarele pământului care sunt cu voi, cu toate vietățile pământului câte au ieșit din corabie. Deci legământul nu e numai cu noi. E cu lumea. Dumnezeu face un legământ cu lumea Lui. Și încheie acest legământ cu voi, că nu voi mai pierde tot trupul cu apele potopului și nu va mai fi potop ca să pustiască pământul. Apoi a zis iarăși Dumnezeu către noi, iată, ca semn al legământului pe care îl închei cu voi și cu tot sufletul viu ce este cu voi, din neam în neam și de-a pururi, pun curcubeul meu în nori, ca să fie semn al legământului dintre mine și pământ. Când voi aduce nori deasupra pământului, se va arăta curcubeul meu în nori și îmi voi aduce aminte de legământul meu pe care l-am încheiat cu voi și cu tot sufletul viu și cu tot trupul și nu va mai fi apa potop spre pierzare a toată făptura. Și merge. Nu va mai pierde cu apă, dar cu foc. Deci cu apă nu va mai pierde pământ, dar cu foc, da. Asta înseamnă că diavolul râde, pentru că noi vorbim despre flăcările iadului și, în același timp, Dumnezeu, diavolul l-a învățat pe om să facă multe arme de distrugere în masă. Cu foc. Deci, într-adevăr, acest pământ va fi ars cu foc. Și dacă ne ducem la Sodoma și Gomora, acolo este primul loc unde se arată faptul acesta. Nu voi mai pierde cu apă, dacă sunt foc din cer. Adică, toți acești
sărmani care pun steagul acela, negându-L pe Dumnezeu, o să folosesc o sintagmă pe care Părintele nu o folosea. Dar acum este valabilă. Nu fac decât. Niciodată nu folosea această sintagmă. O evita. Nu fac decât să mărturisească faptul că vor acceptă să piară prin foc. Atât. Ei vor să bajocorească pe Dumnezeu, vor vrea să bajocorească pe Dumnezeu. Uite, făcu legământ cu ăștia, făcu legământ cu ei și uite ce fac ei. Dar el știe ce s-a întâmplat. Și știe care e urmare. Și de aceea am mers pe direcția asta. Câteodată m-am întrebat, de ce am mers pe diavolul pe direcția asta, nu găsești în altă. N-am găsit altă formă, știu eu, să se ucidă oamenii între ei, pur și simplu. Nu, pentru că iubirea e mai puternică. Și pentru că omul obosește să tot ucide. Așa, dacă ar fi fost numai între război. Deci trebuie să găsească ceva. Și a găsit, ce a găsit? Când a făcut el încercarea, că războiul a fost o grămadă, dar n-au pierit, decât pe aici, pe acolo, cât un imperiu, cât nu știu ce, dar n-au pierit toți oamenii. Am să-i pierd cu ceva care își duce în iad. Am să-i pierd, am să-i zis diavolul, cu această întoarcere împotriva firii. Și cu această întoarcere împotriva firii, a văzut că a mers la Sodoma și Gomora și de aceea o lucrează așa. Pentru că a mers atunci. Care a fost rezultatul? Nu mai avem două orașe. Două cetăți. Deci, prin urmare, nu vom mai avea nici pământul. Înțelegeți? Adică îi va avea pe toți în mână. Da. Domnul... Dar i-aș vorbit, dar parcă nu, mai este aici. M-am uitat exact unde. Vedeți mai în față. Ar fi greu de spus că lucrurile pe care au spus, am să accentuez la această spărintele acum. Pentru că mai tot timpul m-am gândit la unul dintre lucruri și al doilea a fost acest final cu bagiocorirea semnului și legământului. Și, într-adevăr, nu mă gândisem până acum, dar cred că este un lucru spectaculos de rău. Iar al doilea, mă gândesc în primul rând la mine. Se vorbea despre cutremure, despre lucruri care putea să facă să schimbe ceva în lume. Dumnezeu nu dorește asta, însă mă gândesc în primul rând la mine, pentru că trecând cu grijile acestei lumi și fiind prins de grijile acestei lumi, eu mă mărturisesc că nu mă rog suficient. Și cred că Dumnezeu nu ne poate ajuta dacă ne rugăm. Pentru că Dumnezeu ne poate face orice, poate inclusiv scăpa de această nebunie în care trăim acum, spun și studenților mei. Și foarte puțin am înțeleg. Vorbesc de copii de 14-15 ani. Eu lucrez cu studenți de 20-21 de ani și de la generație la generație mi-e tot mai greu să ajung la 100 de lor. Anul trecut, spre exemplu, a fost recordul de reclamații care mi-au fost făcute când îndrăznesc să vorbesc despre religie atunci când țin și cursuri. Sigur că nu vorbesc despre religie, nu țin cursuri de religie, ci vorbesc despre microbiologie. Dar vorbim despre microbiologie, le arăt câteodată, spre exemplu, cât de minunat este cilul unei bacterii. Și le pun un filmuleț în care se vede și se vede foarte clar că modul în care o bacterie se poate mișca este mai perfecționat decât cea mai perfecționată mașinărie pe care omul a făcut-o până astăzi. Și le zic, iată, ce puteți vedea ca un exemplu mai minunat din lucrurile care au fost create? În fine, anul trecut am avut sumătine de reclamații și la decanat și la rectorat. Anul acesta nu am mai pus accentul așa ca anii trecuți. Nu că mi-ar fi teamă de reclamațiile lor noastre, este problema. Problema este că nu reușesc să ajung la sufletele lor și îmi dau seama că cei care ar putea să vadă lucrurile altfel se tem de ceilalți. Adică se teamă să recunoască și se teamă să spună că ei cred în Dumnezeu, că mai sunt încă fete care așteaptă căsătoria sau că sunt băieți care nu calcă stânt. Pentru că asta apare în locul aiurea. Pentru că, în regulă, ca atare, cu asta am să și închei. Cred, în primul rând, pentru mine, dar cred că pentru noi toți cei de aici,
este de aici și de peste tot. Este foarte important să începem cu rugăciunea proprie și să ne rugăm mult mai mult, pentru că poate așa Dumnezeu ne vede, poate așa ajungem să merităm să ne vadă și să pună degetul și să vină să completeze ceea ce noi nu suntem în stare. Iar ideea ca atunci când suntem aici, poate acum sau altădată să încheiem prin rugăciune, chiar și o privenghere, cred că ar fi un lucru care ar fi de făcut de noi, cei care credem și care sperăm și în ciuda lumii în care trăim. Eu nu sunt nici optimist, nici pesimist, nici optimism, nici pesimism, eu nu spun, nu cred în așa ceva. Eu sunt realist, văd ce se întâmplă, trebuie să recunosc că uneori sunt îngrozit, deci am și un moment care chiar mă simt îngrozit, pentru că nu-mi dau seama cum putem face față. Noi acum mai trăim vremea în care să ne se smulgă dinții pe viu, să ne se smulgă unghii de păr, să fim bătuți cu verci, în pușcării și așa mai departe. Nu se știe dacă va veni în asta, dar în modul de față, modul în care se este atacată religia, familia și toate lucrurile care sunt sfinte, e mult mai perfid. Și cei care sunt mai tineri nu prind acest lucru, din păcate, și pentru ei trebuie să ne rugăm. Dar, în primul rând, pentru noi. Eu cel puțin.